filmez, dar astăzi o să ne jucăm Stumble Guys. Da, n-am mai postat de mult că m-am luat cu mai mult cu școala, cred că n-am mai postat de 2 luni, o lună. Deci n-am. Da, ce facem? Și da, fac episodul ăsta că mi-era dorit să fac un episod. Din ce vedeți, am până maxat. Am jucat o grămadă. Și o să am și piciorul mai târziu. Bun. Loc de șuraș. Nu vreau eventul ăsta. Dăm la bloc de și ăsta. Păi fără coroană, nu-i problemă. Bă, dar nu-i cu coroană, nimic. Da, știți ce trebuie să fac? Să dau la turneu. Bă, ce avem la turneu? Bă, ce sărăcie! Niciun event cu blog, deci... La rank atunci. Ale... Nu știu cât ține episodul ăsta. Cred că îl fac de 20 de minute. Nu știu, că nu văd minutele, din păcate. Dar, na. O să fac și un live mai târziu cu Dead Rails. Dacă vreți să postez și cu Dead Rails un episod, trebuie să dați un like și un subscribe. Și să scriem acest episod 20 de like-uri și fac. Hai că se poate, că am văzut la 11 like-uri. Se poate. Se poate, că am aproape 2000 de abonați. Cred că am vreo 1960 deja. Apropo, dacă facem 2000 de abonați, cred că fac giveaway cu niște Robux. Pe Roblox habar n-am 7 sau nu știu. Ce vă zic, o aplicație, mama, stai că ăsta e rank. Pum! L-am ajutat mai mult. Și este și YouTuber, na. Dacă murim toți. Aia am murit toți. Mă mir când dau cu pumnul în monitor. Chiar mă mir. Cât-ai tu, doar să fii? Da, în fine, da. Mi-a spart pumnul în loc de monitor. I-a sărit tot asta. O să postez pe Instagram să vedeți. Chiar căzut tot asta. Fix în tastatură am dat. Bine, nu joc pe calculator, că nu știu să filmez, să vedeți pe calculator. Că aș juca. Nu știu de ce să râi, bă, dar fix astea îmi pică mie. Asta e verde, deci e bine. Nu e culoarea mea preferată. Albastră e, dar verdele e foarte de folos. Uitați, dacă stăm aici, nu se face nimic. Poți să stai afleca. I-am dat pumn la 1 și am murit instant. Bă, am stat acolo și n-am murit deloc. Sper că ăsta n-are pumnul găina. Bă, m-a dus pe... Am înțeles, fix pe mov am picat pe ea din cauza de găina asta. Mamă, dacă mai rămânea apa, o omoram. Și de-ai, tu să fii de găină. Opa, a dispărut. Opa, vedeți când mai aveți loc. Găina asta prea mă enervează. Am zburat în spațiu. Dar doar găina asta mai e și dar nu știu unde e. Uite-l acolo.
Îl omor eu cu pumnul, stați liniștiți. Sper că ăsta n-are nu, mamă. Are fulgerul, dar eu am servieta. Și nu are. Nu! Bine, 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 bă, bine. Vamos! Am câștigat în primul meci. Afară coloane, din păcate. Da. Vreau să iau și pentru pescă, n-am. Vreau să iau cele 20 dintre astea. Este așa. Îmi place prea mult. Aș da gemuri. Bă, da, chiar eu pot să dau gemuri. Este 240, dar nu vreau să dau. 30 de gemuri. Dar cât costă 100? Stai mă că nu vreau Jet Pass active. What? Dar unde dau ca să merg mai departe? De asta eu dacă nu vreau să-i dau. Am uitat, uai. Ce bună, s-am uitat. Îți prea bun, am uitat de cum poți. Eu pot să ajung, eu dau până la 500 gemuri și cât costă. Ok. A, gata, am aflat. Bun. Îl luăm pe asta. Bun. Bă, măcar l-am dat banii pentru PES. Că, na, îmi trebuie pentru PES. Că vreau să, dacă vreau să ajung la picior, trebuie să fac pentru PES mult. Și azi încerc să upgradez. Să upgradez rancul. Scuzați-mă că vorbesc mai încet, dar na. Așa vorbesc eu. Un pic mai încet, gata. Iar asta îmi place mult. Serios, la momentul actual chiar îmi place. Dar asta albastru nu face nimic, a? Ba da, ba da. Ai, iață! M-am prins. Dar nu ești măcar pe ea? Era să mor din prima. Nu, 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 nu. Nu, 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 zic că îmi dă în cap. Eu sper să nu-mi dea. Dar Dumnezeu îmi dă în cap în loc de asta. Adică cine se duce acolo e cel mai pro. Opa, opa, iar un vers 1. Da. Ăsta n-a murit. Firai, tu să fii de leu. Cam pum, nu upgrada la... Iar a câștigat. Acum au murit amândoi. Zici că s-au dus ca frații. Da, în fine. Oh, mi-a pocnit degetul. Se întinde mai mult. Bă, da, bă, mi se pare ciudat că nu e nicio reclamă momentan. Am zis că o să strice video reclamele astea. Sigur o să vă plac videoclipul ăsta, că eu mă chinui pentru voi. Am făcut abonament la YouTube pentru voi, doar pentru voi am făcut. Am făcut abonament la YouTube să postez mai mult de 15 minute. Post și o oră, post și 10 ore să postez.
un videoclip orice. Apropo, dacă vreți să mai postez piese, subscribe, să-mi dați follow pe Insta, las link în descriere. Sau vă zic eu numele, deci Darius Barjos BOSSU 071. Totul legat. Cum era să-i dau pumnul? Bă, dar ar merge să-i dau unul la unul pumnul de foc în aer. Opa! Da! Nu! 1 vs 1. Poc. Unul mort. Bye, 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 bye. Pum! Mort! Mori! Sunt 1 vs 1 cu asta, dar nu moare! Poate eu mor acuș. Cum ce meciuri la rând să câștig la harta asta? Ești prea norocos. Nu se poate așa ceva. Am trecut și de asta și hai cât de asta ne dă? 500 sărăcie, dar măcar ne-a dat. Ok. Hai că crește rancul. Dar vreau să văd câte hărțiți aici. Deci. Ok, sunt hărțile acestea. Bă, ce-i harta asta? Bă! Eu nu cunosc prima hartă. Oh my god, deci o să ne pice harta aia, mă. Păi eu nu știu deloc, nu-i corect. Dacă mai îmi pică harta aia, e bine rău, măcar laser dash. Laser dash legendary. Că ăla e cel mai tare, laser dash. Chiar am putut să trăi până la mai alea grele. Nu. Nu-mi place harta asta. Am mai jucat-o. Și nu mi-a plăcut deloc. Acum trebuie să aștept. Bog, m-am dus. Bă, pup. Nu, filiar. Ar merge să-i dau un pumn, dar nu că-mi pot. De ce numai mie? No, așa. Bun. No, nu! Bine, ce noroc am avut. Eu joc normal, ca un bot. Nu fix ca un bot. Activez șocurile, o leacă. No. Să mă întreacă botul ăla. Da, nu mă întreacă. Ce stai să liniștiți? Da, evitează. Bun. Așa. Îți loc 1, cred că. Cum ar fi să câștig și la harta asta care nu-mi place deloc? Nu s-a calificat unul în fața mea. Și de ce-s bombe așa mari? Și sper că nu bubuie fix acum. Să mă mănânce rechinii. Yes, al doilea. E bine. Pot să dau live. Cât am câștigat? 100, zim că 100. 85, măcar atât. Nu mă plâng. Nu-mi zic că reclamă. Nu e reclamă la rang. Wow. Nici o reclamă la rang n-am primit. Tare. Trebuie să dau la rang. Hai că aproape face celălalt rang mai bun. Și primim de la pentru picior. Vreau să-l upgradez la level 5, că îmi place ăla mult și de aia.
Mâine o să mai postez un episod. Că n-am mai postat și de mult și de aia. Mâine trebuie să mai postez un episod. Și cred că postez cu dădăleț, că fac mâine 100% fac 2000 de abonați. Dacă nu fac, eu nu-l postez. Eu doar îl pregătesc. Eu nu-l postez, îl pregătesc. Să văd dacă facem 2000. Dacă facem 2000, direct îl postez. Vă promit eu. Vă promit eu că am și vacanță, nu mai avem școală. Cine iubește școala să dea like și cine nu iubește să dea subscribe. Cred că avem mult mai mulți subscriberi că like. Îs mort. Aia e. Ce să zic? Aia e până la urmă. Da, acum mi-a dat 100 și eram pe locul 2 atunci. Bine, mă, browse. Acum dă ălea, așa. Astea le așteptam. O, dă multe meciuri aici. Și o să mai fac și video pentru rank. Dacă mă susțineți, mi-a zis un comentariu, dar nu la video, la un short, că ești cel mai tare. Bă, se vede că am fani și asta era dorința mea. Să am fani și să am 2000 de abonați. Am scris și odată în album. Ce? În album acolo am scris că când eram minus 20, când eram la începător, am scris hai să ne strângem 100 de abonați. Oricum visul meu este să ajung la 1000. Și tot eu la 2000 aproape. Bun, hai să deschidem boxul ăsta. Duplicate, numai duplicate. Chiar nu mai suport duplicate-ul. Adică îți dă tokens de astea să deschizi. Bă, de ce sunt niște schibidi toilet? Ca la man. What? Cine mai iubește schibidi toilet-ul? Cine mai e fan schibidi toilet? Nici în viața mea nu dau banii pe ăștia. Bine, chiar dacă am o schibidi toilet pe aici, eu le țin doar pentru colecție. Uite-te, o leac la el. Uitați ce skin-uri am eu. Eu le țin doar pentru colecție, atâta. Nu fac mare lucru, doar le țin pentru colecție. Adică mi-e tare rău. Dar să poți schimbi de toilet nu-i fain. Stai cum o strânge de bluza. Oh, no. Mor de cald în camera mea. Fix ce spuneam. Și ce trebuie să fac? Să-mi explice cineva și după aia joc. Bă, hai mă că e easy. Ce mare lucru. Nu știam că e un bloc, deci că... Bă, dar de ce te dă în spate că asta nu-mi place? Și eu cum mai urc? A descoperit John Săranu America. Și eu cum mai urc aici? Ce tare!
faci niște explorări. Oh, shit. Unii s-au dus pe acolo, unii s-au dus aici. Doar sper să nu cad. Bun, gata. Opa! Nu mai vreau TNT-ul! Nu mai vreau TNT-ul! Oh, shit! Oh my god, cât de aproape! Bă, îți prea pro! Doamne, ce-am reușit să fac? Oh, shit! Ești cel mai bun în România. Oh my god! Yes! Am câștigat! Bă! Ești nebun, nu știam că e harta asta așa de easy. Nu știam prima oară ce trebuie să fac. Dar e un fel de bloc, deci care te dă un pic mai în spate și mai greuț. Dar tot am câștigat. Bun, vezi că e tare. Stai, nu mai-mi dat-o. După ce fac video, toți mă sună, toți îmi dau, toți, nu știu să vorbesc, toți îmi dau invite, toți. Când filmez. Acum, la modul actual, chiar e adevărat asta. Să te sune prietenii că n-ai ceva important de făcut. Dar ăștia sunt nubii, bat. Am pumnul de foc. Nimeni n-are pumnul, cred că, de foc. Am văzut eu pe unul. Era să-i dau action, numai că am dat cam strâmb. Du-te, mă, de aici. Se bag în calea mea. Încearcă să-mi dea de bloc. Dinozaurul ăsta vreau să moară. Sca și mort? Nu! Vezi că ăsta are pumnul de foc. Wow! Trebuie să plec de aici că are pumnul de foc și mă omoară. Bun, nu mai fac troll. Nu știu de ce are mata aia, dar... A murit. N-am văzut prea bine dacă a murit. Dinozaurul ăsta parcă avea pumnul. Du-te, dinozaure! M-am dus tot cu el. Doamne! De ce m-am dus cu tot cu dinozaurul? În fine, o să fie chiar lung videoclipul ăsta. Nu știu câte minute avem, dar cred că avem câteva. Apropo, mulțumesc că apreciați videoclipurile. Chiar apreciez, nu știu, dar dacă facem 10.000, vă pup și vă promit că fac giveaway cu niște Robux, nu știu câți Robux, dar fac giveaway cu Robux, nu știu exact, o să mă gândesc, cam 50, nu știu. Că o să fac un giveaway mare și am postat pe TikTok că o să fac giveaway cu 7 Robux. Giveaway cu 7 Robux, nu cu 3 cum a făcut unul, nu mai știu cum îl cheamă, care a câștigat cineva. Dar eu am promis că la 5.000 de urmăritori pe TikTok o să postez, da. Ce-a murit? În fine.
Trebuie să fim serioși. Eu sunt ghilimele, da, în fine. Oh my god, uitați ce am câștigat. 50 de gemuri. Luăm skin-ul ăsta pe dreapta. Luăm ăstea pe dreapta. Luăm și pe ăstea pe dreapta. Stop Rider. Ok, dacă dau aici, ce se întâmplă? 60? Da, 34, ok. Yay! Trebuie să ajung la 42. A, da, eu sunt la ultima aici. Yay, eu sunt în piciorul. O să fac într-un episod să iau piciorul. Vă promit. Da, cu acesta a fost episodul. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!